Hai să vorbesc și cu invitatele noastre din Bulgaria. Bogdana Petrova, deținătoarea Marelui Premiu, cea care ne-a cântat la început. Are you still on the stage or are you here? Mai ești în scenă sau ești aici? On the stage. Da, mai e în scenă încă. Why? Because De ce? Pentru că there's my life. So Pentru că asta este viața mea. the stage is my life, and I Scena love este so viața mea. much to be on the stage. I became a Mi-am dorit different foarte mult să fiu în human on the stage. Eu? I became a different human on the Da, stage. în scenă devenim altfel, alții. Better? More better. What Yes. about you? Devenim mai buni în scenă, zice Bogdana. Și, Repeat, please. The question. Repeat. what about you? Did you become better? Yes. Did Now. you change? Te-ai Yes. schimbat-o întreb, te-ai făcut tu mai bună, te-ai schimbat în scenă. With every one song, I grow up and I change. Da, cu fiecare cântec pe care îl cânt, mă schimb. Are you tired after this? No, Festival? I think I Tu ești obosită după festival? Am I întrebat. can sing more and more. I am Ar so vrea să mai cânte și să energetic. mai cânte, așa? What do you think about organization? It's amazing. despre acest festival, This is the despre first festival in primul festival different country of mine, la care participe într-o altă țară? and I'm amazed for the Este încântată. organization. Thank you so much to that we have a Organizers. chance Dar to mulțumesc că a avut această posibilitate să cânte, show ourselves and to sing. să-și arate posibilitățile. And we just grow more and more with this type of festivals. Da. So thank you so much. Creștem de fiecare dată tot mai mult și mai mult cu acest gen de festivaluri. Ok. Hai să vorbim și cu Cristiana Arsenova. Cristiana a luat și ea Grand Prix-ul, numai că un pic mai mic, Grand Prix-ul la categoria ei de vârstă de 14-17 ani. Я говорю о том, что она взяла Grand Prix в своей категории. Расскажи о себе. Чем ты занимаешься? Чем ты занимаешься? Опустишь можно? O să o rog pe Desislava Stancova Da. să ne asigure transferul. Hai, Cristiana. I'm Cristiana. I'm 15. Eu este microfon. I am 15 years old. From Turkey. I'm from Bulgaria. Așa. You can speak Bulgarian. Okay. Занимавам се с музика от 10 години. На русском. По-русски, да, извините. Она пет 10 лет, Așa. когда она была Așa, маленькая-маленькая, de la 10 ani când и она финалист Болгарии, големый талант, это шоу ТВ, и финалист Болгарии. А Богдана winner, или то нет по-русски English winner, финалист Bulgaria Gold Talent, то English, Bulgaria Talent, да. Есть talent, да. Да. Ваши девочки, я вижу, очень привыкли к успеху. Они борются. Борются. Да, Да, они luptătoare борются. adevărate. И они мужские женщины. Мужские женщины. Вот это новость. Болгарские девочки, они мужские девочки. Мужественные, правильно? Мужественные. Да, Мужественные. Au mult curaj, au multă bărbăție, da. Не, это невероятные, талантливые, организированные, постоянные. Они все. Они любят песни. Любят петь, да. Да, они Îmi place любят să песни. cânte. Да, все. Я смотрю, что на многих наших фестивалях болгарские певцы, молодые певцы занимают самые высокие места.
Да, очень много болгар здесь приходят на наших фестивалях. Мы благодарим вас за Это участие. земля Орфей. Болгарская земля – это земля Орфей. Пământul lui Orfeu. Это да. потому что мы петь. Все поют в Болгарии? Все. Almost. Aproape toată lumea. Your parents are singing? Yes. My mother. Mama Bogdanei cântă. Your parents are singing? And my father. Your father, da. Tatăl cântă. Ei, ce? Avem niște vecini care tot cântă. O țin într-un cântec. România cântă? Da, mama mea cântă.